tu ești un oficial de pe YouTube? Da. Păi și nu mai postez nimic, nicio notificare, nu mi-a apărut absolut nimic? Ba da, hai, vii cu mine să filmăm un vlog, nu? Hai. Uite aici. Am dat și tu pe cum, pe ce. Și unde mergem? Vrei să dau un indiciu? Da, poți. Bine, suflet cald. Mă duci la Daniel Cafeluță? Spor la cafeluța bombardieră de dimineață, suflet cald. Cafea simplă, lapte. Da, știu ce vreau. Nu mi-a luat o cafeluță simplă cu lapte fără zahăr. Vreau să văd ce gust are. Filmează aici Andreea. Andreea filmează. Dar te rog frumos să se audă, să nu ții mâna pe microfon. Da? Deci am băut de 2 ori până acum din cafea, mi se pare foarte bună. Tu ce ți-ai luat aici? Matcha, cu aromă de caramel sărat. Mickey? Și-a luat la fel, cappuccino la fel ca mine. A deschis o locație militară, puteam să mergem acolo, dar am fi mai aproape de noi, am zis să venim aici. Îmi place, locația este frumoasă, fetele foarte amabile, foarte drăguțe, chiar o fată, am întrebat fetele de aici dacă pot să filmez și una dintre ele a venit să o întrebe pe cealaltă ce vrea să facă. Iar fata de la casă care mi-a luat comanda mi-a spus că vrea să filmeze și fata... Cealaltă dădea cu mătura, da, și nu voia să apare, da. Dar eu dau cu mătura. Da, foarte, foarte amabil. Bună, Daniel, de super cald. Dacă ești un fan adevărat, știi că ziua lui Daniel este pe 23 februarie. Aha, bine. Ce an? Ce an? Nu știu, dar știu că este pe 23 Și câți ani am atunci? Că te-a jucat? Știi câți ani? Știu că ai un copil, pe Zain. Da. Nu știu sincer, dar pot să presupun, ai undeva la 30 un pic de ani? 25. Sunt născut în 2000. Ești mai mic ca mine? Da. Ți-a venit ideea să deschizi cafeluța? Păi cafeluța o am de mult în plan, dar ideea e că a plecat tot de la proiectul Daniel Cafeluța, știi? Mi-a venit ideea cu Daniel Cafeluța, care m-a dus la deschiderea de cafeluțe. A fost contentul doamnelor din online, pe Facebook, care își puneau dimineața sport la cafeluță și poze cu trandatir și cu astea, cum ce, cu cafele și cu ce mai aveam, că era cu porumbelul, că astea sunt cele 3 semne pe care le-am luat din online, știi? Din astea 3 semne, am zis ok, vreau să-mi asum eu ideea asta, să-mi pun un nume cringe și oricum orice chestie cringe care e la început cringe, după ce devine cunoscută nu mai e cringe. Mie numele Daniel Cafeluța. Daniel Cafeluța a fost un nume cringe la început. Până când a început să fie cunoscut de oameni și acum nu mai e cringe, știi? Așa și am zis la un moment dat chiar îmi doresc să-mi deschid și eu o cafenea. Uite că deja sunt 2 și deja suntem în deschidere de mai multe. Felicitări, să știi că ți-am gustat, cafeluța este foarte bună. Ce ți-a luat, un cappuccino? Mi-am luat, da, cred că un cappuccino. Mie îmi place cafeaua simplă cu lapte fără zahăr. Chiar am văzut câteva TikTok-uri și am văzut că e foarte bună. Deci te-am convins. Da, mai convins. O să mai vin, o să tot revin în locație. Vreau să mă duc în locația din militare. Ai deschis-o? Da, e deschisă, din 14 februarie deschisă, pe ziua Drăgostiților. 24 ianuarie, vezi, ne-am ales numai toate de-astea strategice. 24 ianuarie avem deschiderea la asta, care înseamnă Mica Unire. 14 februarie ziua Îndrăgostiților, evident, și mai departe ai să vedem ce date mai alegem. Da, ce pot să te mai întreb? În Craiova cum să le simți? Ai în plan să le simți în Craiova, cafeluță? Am un plan în toată țara, 100%, trebuie să ajungem peste tot în țara asta, dar nu știu să zic când. Am înțeles. Văd că te miști foarte repede. Trebuie. A treia locație în jumate de an? Sau? Nu, păi acum urmează în maxim 2 luni, mai deschidem 2 locații în Brașov. Suntem deja în discuții cu ele aproape semnate. După care mai avem cam un an în București, deci în jumătate de an ar trebui să avem deschise peste 5 locații. 5-6 locații în jumătate de an. Când se face jumătate de an? În iulie. Da, deci până în iulie ar trebui să avem 5 locații cel puțin. Așa zic eu. Nu știu ce să te mai întreb, îți mulțumesc. Te pup suflet, gata, acum zic eu ție de treabă, dacă îți dorești lucrul ăsta să-l faci, ție de treabă.
continuă cu ceea ce faci, o să-ți dispară ușor și emoțiile astea pe care te băgăleai acum și Da. e normal și eu am avut emoții la început foarte mari. O să te obișnuiești să vorbești în fața camerei, o să te obișnuiești să vorbești cu publicul și ce al tău este pus deoparte ca să fie. Că dacă ăsta e drumul tău, o să găsești pace pe el și o să vezi că lucrurile se leagă. Doamne ajută, rămâi cu Dumnezeu în inimă, că vă uitați și verset acolo. Da. Rămâi credincios, că ăsta e cel mai important. Un verset chiar scrie că sunt lumina, Stai așa, Peter. voi sunteți lumina Voi sunteți lumina lumii, o cetate așezată pe o munte nu poate să rămână ascunsă. Și ce e interesant, că Domnul nostru Iisus Hristos înainte a spus, eu sunt lumina lumii, și după un timp a spus, voi sunteți lumina lumii. De ce? Că ne-a arătat exemplu pe care să mergem cu noi. Și dacă facem ca El, ajungem să fim și noi lumini din lume. Și ce este foarte interesant la acest verset? Pentru că numele canalului se numește Lună, oficial. Tare. Deci, una care este lumina pământului, nu? Da. Îți mulțumesc, Noaptea. Daniel. Da. Îți mulțumesc, Daniel. Te bucur de cald? Doamne ajută, mi-a făcut plăcere. Și mie mi-a făcut plăcere. La cafeluță, Doamne ajută. Deci după ce am mers și am încercat cafeluța la Daniel, unde am filmat puțin și cu Daniel, am avut ceva emoții pentru că a fost ceva spontan, parcă Dumnezeu ne iubește. Am apucat să-i pun câteva întrebări, mai multe nu mi-au venit atunci pe moment, dar după ce a plecat a venit o grămadă de întrebări în cap de puteam să îi le pun, dar nu puteam să mă duc să îl trag de mânică. Hai să mai filmăm o dată, să mai tragem încă o rundă, pentru că omul își făcea TikTok-urile lui, își făcea promovarea lui și nu era frumos. Dacă a acceptat să vină să filmeze cu noi, nu a zis nimic, îi mulțumim pe această cale. Totodată, după ce am băut cafeluța corespunzătoare foarte bună, o să revenim probabil și în locația militari să vedem cum este locația de acolo. Cafeluța sigur nu o să ne dezamăgească. Am venit să mâncăm ceva la Popeyes. Eu mi-am luat un chicken sandwich să vedem ce gustare, ce notă o să-i dăm. Să știți că sandwichul este foarte bun. Cum se numește? Este a doua oară când gust acest sandwich. Mi-a plăcut și prima dată, mi-a plăcut și a doua oară. Nu știu dacă porția este mai mare după ce i-a călcat domnul Piedone, dar cred că este la fel. Ce pot să zic? Ce pot să zic? Ai făcut și o faptă bună și Da, nu-l vedeau, a? am făcut o faptă bună, am luat... Nu o spunem asta pe cameră. Da, bine. Îmi place foarte mult sandwich-ul. Probabil o să-l mai încercăm și pe viitor. Prieteni, ziua nu s-a încheiat. Am fost la Amfi la cafeluță, i-am încercat cafeluța, a fost o cafeluță foarte bună. Totodată îi mulțumim că a acceptat să ne răspundă la câteva întrebări. Tocmai ce am ajuns și noi acasă, urmează să ne odihnim puțin, iar mai pe seară mergem la sală. Stați aproape! Nu. Deci, dragi prieteni, seara s-a încheiat, am făcut și noi un antrenament de picioare. Vă mulțumesc frumos că v-ați uitat la videoclip, sper că v-a plăcut. Lăsați și voi un like, un share și un subscribe, lăsați și un comentariu și ce ziceți de un viitor vlog, să facem un antrenament cu Bogdan Mocanu la sală, dacă o să accepte, bineînțeles.